Tocmai ce s-a lansat Skibidi Toilet 69, partea 1. De fapt, băieți și fete, știi ce să fiu cu voi, s-a lansat acum 3 zile, însă am fost și eu plecat de sărbători și cu această ocazie, fraților, vă urez sărbători fericite și un Crăciun fericit. Doamne ajută să fim toți sănătoși. Însă hai să vedem care e partea cu episodul ăsta, că am înțeles că e crazy rău de tot și am înțeles că apar niște personaje noi pe care până acum 100% nu l-am mai văzut pe ăsta. Voiam să zic pe care până acum nu l-am mai văzut, dar 100% n-am mai văzut toaleta asta undeva. Ok, n-am văzut nici abilitatea asta să... Și bă, Wolverine. Mamă! Băi, fraților, sunt foarte multe chestii. Noi suntem abia la secunda 12. Ok. Bă, nici până acum... Băi, asta-i. Ce-i cameramanul ăsta, men? Are niște mâini foarte ciudate. Băi, asta-i puțin. Ia. Ok. Fraților, nu prea înțeleg care-i treaba. Ia uite-l pe asta, bravo. Ala era un parazit, am înțeles. Ok. Așa sunt în continuare aici. Hopa! Oh! Astea sunt celule. Celule cu toalete. Let's go. Ce se întâmplă acolo, bro? Sunt experimente? Cred că da. Cred că da. Mi-a zis un abonat, fraților, că apare toaleta Michael Jackson. Nu știu dacă m-a fraierit sau ceva de genul. S-ar putea. S-ar putea să mă fi fraierit, fraților. Poate nu mi-am dat seama. Mi-a zis mare să ai grijă că apare toaleta Michael Jackson. Te pup, fraților, dacă te uiți la asta. Dar nu știu, nu prea am văzut-o. Dar oricum ne uităm după și la secrete, că 100% am ratat eu ceva, că-s mai prost. Hopa! Oh, shit, ce e asta, fraților? Mamă! Asta e Skibidi mutant. Mamă, fraților, dar n-am mai văzut până acum chestia asta. Arma asta nouă. Bravo! Hopa! Oh, no! Oh, no! Fugiți, bă! Fugi! Fugiți, mă! Mamă, câte toalete noi, bă! Na, era de așteptat, având în vedere că intră în laboratorul lor. Era de... Ia uite, bă, toaleta Michael Jackson, nu m-am mințit, frățiorul! Frățiorul Michael Jackson, după operația lui de schimbare de piele. Treaba lui până la urmă, băi și fete, nu? Oricum, întotdeauna mi-a fost frică de asta. Adică, nu știu, n-am auzit de el până să moară, că el cred că a murit în 2009, eu aveam 5 ani în 2009, deci nu prea auzisem de el, cred că aveam chiar 4 când a murit. Și totdeauna mi s-a părut așa creepy, rău de tot. În fine. Dai, că vine MJ. Dai. Mamă! Oh, shit. Ok, băi și fete, din păcate s-a întâmplat ce s-a întâmplat cu cameramanii aia. Da, a fost o de-asta, cum îi spune. Ce? Bă! Ce? Bă, ce prost-s. Bă, fraților, de ce? Că i-au închis pe ea afară și i-au omorât pe ea? Bro, da, ea? De ce a făcut asta, man? Bă, ok, acum vreau neapărat să mă uit la episodul cu explicații. Hai să-i dăm drumul, fraților, la data bio, cum se spune. Hai să vedem ce explicații. Bă, mă, deci nu prea m-am prins, adică nici data trecută nu prea m-am prins. Hai să vedem. Băi, asta-i, dă-i. Ia uite. And we were not shown exactly where the agents went. But I think they went through this central door, and here's also the first reference to the valve company. And we see the same toilet as in this photo. And this is Oh my god, e referință la valve, bă. Fie vorba între noi, băieți și fete, eu mă gândeam că e ceva în legătură cu Valve și oricum, cred că animația asta are legătură cu Valve. În cazul în care nu știți, Valve e compania care a făcut CSGO și Team Fortress 2 și gen, știu că toate animațiile de astea, cum face asta cu Skibidi Toilet, au pornit de la un program de la Team Fortress 2. Deci probabil au și animația astea în legătură cu ăștia de la Valve. Vedeți că na, e foarte cunoscută chestia asta. Acum au robinetul ăsta sau barnam.
since Source Filmmaker, where he make animations from this company. Bă, merge mintea, bă, mă jur că nu m-am uitat înainte. Fix asta a zis acum și fata asta, că face animațiile în Source Filmmakers, care e de la Valve. Bă, merge mintea, băi. Haide, băi, că nu sunt așa de prost. Ia uite, și ăsta era din Half-Life. Ia uite, Plunger Cameraman și-a dat update, e Wolverine. And now he has spikes in his fist, and the cameraman Titan had the same spikes in episode 65, Let's go. where he beat up the fake Gmail, and this is a reference to Transformers. Because Optimus Prime had similar spikes in his fist. Cum adică Optimus Prime, nu Valve Wolverine? Also loves Transformers since he used to do animations with them. Ia uite, băi, că The Fuck ăsta făcea animații cu Transform. Băi, The He also Fuck. now has a plunger with spikes, although before he had none. And this is another reference from other games. For example, in the old game Gothic, there was a similar stick with spikes. Băi, uitați-vă câte referințe, băi. Din jocul Gothic 2. And the plunger cameraman successfully destroys this mutant. But at this moment, we see a human skeleton, and here my old theory was confirmed. Since based on this skeleton, we can say that there were people here, and the last time we saw people was in episode 9. And throughout the entire series, everyone wanted to know where did all the people disappear. Mamă, face deși că 100% au fost oameni aici, spune ea, și că ultima dată când am văzut oameni în Skibidi Toilet a fost la episodul 9. Bă, dacă stau să mă gândesc, ar putea. Gen oameni normali, fără niciun fel de improvement. And here's the answer. Some people were in the laboratory of toilets, or rather it was a laboratory of people. And I can later prove to you that it was a laboratory of people. And a second later, we see the că și o să ne arate că de fapt asta nu a fost laboratorul toaletelor, ci a fost a oamenilor. Ia uite pe asasin. Îl bate și ăsta taca-paca. And we see how the parasite tried to capture the dark assassin, but he neutralized him using a sound Let's go. And then they show us all the agents who made their way here. And there are also important details here. We see the lucky cameraman who looks at the tablet to find a safer path for the agents as it was in the new scene of season 22. Ok, bun, deci cameramanul ăsta se uită să vadă ceva nou. Să vadă... Să vadă pe unde să se ducă. Ia uite așa morți. And their pose means number 69. And you better know what it is. But their pose is a reference to episode number 69. E episodul 69. Sunt foarte mulți agenți, bă, dar chiar, uitați-vă, adică nu știu dacă vedeți de facecam-ul meu, dar acolo sunt foarte mulți agenți. 10 agents, including those lying on the floor. And together with the plunger cameraman and the dark assassin, there will be 12 of them. 12 agenți. It is important to note that when they were in the elevator, there were only 10 of them, and 11 was the body of the deceased hero. Mamă, deși că când erau, fi faților că au mai intrat mai mulți, deși că când erau în lift erau doar 10 și acum sunt 12. And the number of agents could not change since we saw in episode 67 exactly 11 agents ended up in the laboratory. And after that, the doors closed. But then the large cameraman died and there were 10 of them left in the elevator. Deci nu se știe de ce sunt așa de mulți. But here there are already 12 of them, and I have two options why this is so. The first option is that Defuk simply missed this point, but I doubt it. And the second option... Ok, prima dată se gândește că poate ăsta Defuk a... Na, din greșeală a băgat mai mulți agenți, dar că nu, că a făcut mai multe episoade în care erau agenții cei i-a ghicit de fiecare dată. Is very likely, since this is a laboratory of Skibidi toilets, and here they conduct experiments on both people and agents. And these two bodies were originally here, and Defuk simply put them in this pose so that it would turn out to be 69, because that is the number of this episode. And a second later, we see the speaker man taking his knives. And in the doorway, we see two heads. Ia uite, uite aici capetele alea. Seems to me that this is another Skibidi Hydra that Let's go. Skibidi Hydra. Mamă, credeam că sunt mai multe toalete, nu m-am gândit la Skibidi Hydra. And we also see many other rooms with mutants. And on the left we multe camere cu mutanți. And this is quite interesting. And I also have two options for what it is. The first option is that it is a reference to the Ghost Rider from the Marvel universe. Mamă, deci ea crede că e, nu cred că e nicio referință. Sora mea, vezi că te duci în alte filme. To repeat the TV woman ability, with which she can also burn toilets. And we saw in cred că se duce în alte filme deja. The scientist had only two types of light. Red, which makes the target kill himself. Aici explică, nu, sora mea, nu trebuie să-mi explici ce e aia. E pur și simplu o toaletă care a luat foc, nu e așa de complicat. Ia uite-l pe ăla. Bă, sunt curios dacă a apărut agentul secret. And in the last chamber we see three skeletons. And the same skeletons were in the first season of the Skibidi toilet. Mi-aduceam aminte de ăsta. And there was also the same old meme with them. And I'll tell you even more. The same toilets were in the multiverse from Verlance. And we see how the lucky cameraman opens the doors for us again. And they show us a detachment of agents. And we see two cheerful speakermen who do not understand the danger of this laboratory. Ia uite pe aia ce fericiți sunt. Ăștia nu înțeleg, sunt prea proști. We already have a large laboratory room. And also on the left we can see large tanks and pipes.
And it seems to me that there is acid there, which is filled with barrels and then attached to the toilets. And we also see a creepy big door and also a lot of blood. And I think that behind this door, there is another conveyor belt with toilets. Since in part 2 of episode 68, we saw a conveyor belt with black toilets. But from below, we saw a conveyor belt with white toilets. And also near the door, we see a white toilet. And I'm even scared to imagine what is behind this door besides a conveyor belt with toilets. And also on this door, we can notice a combination lock, which cannot be opened using the device that the lucky cameraman has. Ok, bun, și vedeți, băi și fete, sunt aici mai multe chestii, mai multe combinații, inclusiv ușa aceasta, care are o numărătoare pe care trebuie să o bagi. Și știți că e un cameraman care are un device de ăsta care deschide uși, deci că nu poate să deschidă ușa asta. Since here you need to enter a code, and this means that this room is very secret. Această cameră e foarte secretă. Only a few high-ranking toilets have access to this door. But suddenly we see the cameraman's head, and from above we see a Skibidi hybrid that jumps down and immediately kills one agent. And here we can notice that this hybrid is not the same as the one we saw in episode 66. Nu e același hibrid din episodul, păi da, că e mai mic. Se vede clar că e diferit. Falling apart. And to me it seems that this is a hybrid between Skibidi toilet and cameraman, since we see that he is in the same costume as cameraman. And I think that throughout the entire series, the toilets collected the dead bodies of agents and crossed them with toilets. And this is why his body is in such a bad condition. Ok, ea crede, bă, și eu cred la fel, fraților, că el are corpul ăsta așa de megiuit, pentru că toaletele, când au omorât agenți, le-au luat corpurile și le-au dus aici la laborator. Always after a battle, the bodies of dead agents are very damaged. But we saw that in episode 66, this toilet was intact and also very smart. And from this we can say that this is the final version of the hybrid. And this toilet is the initial and unsuccessful version of the hybrid. And also the version that this is a hybrid of a cameraman is confirmed by the fact that the paralyzing gun does not affect him, since he is a cameraman only with the head of a toilet. Ia uite-ți-vă, băi, și vede că nu-l afectează aia de paralizie. And like a zombie, he tries to hit the plunger cameraman and he almost succeeded. Pow! But the dark assassin came to the rescue and they hit the toilet in the head. Ia uite. Bă, băi, și vede, vreau să știu de ce s-a certat ăsta cu asasinul. Băi, omorâți-l, bă, odată, băi. And the black assassin nodded his head to him so that he would finish him off. But suddenly we heard a noise, and we see all the cells with toilets opening. Ia uite, și aici cred că vine Michael Jackson. And in that frame, we can notice that this is the same Skibidi Hydra from episode 24, since it has long necks. And again, we see several Skibidi Hydra din episodul 24, haide. But the lucky cameraman managed to close this door and open it. Haide. And from another door, we see another toilet. Ia uite, altă toaletă. Similar to the vacuum toilet that was in episode 46. Vacuum toilet din episodul 46. Bă, sunt curios, fraților. Ce zici de Michael Jackson? Metal blindfolds on their eyes and also have nails in their ears, so that the sound abilities of the TV Man Titan and the Speaker Man would not affect them. But fortunately, the lucky guy closed all the doors and thereby saved the two speakers. Ia and these uite-l. two fools started dancing again instead of running away, and they paid for it with their lives. Mamă, și ăștia s-au dat pe, ia uite-ți-vă, băi, și fete cum le-au rupt capul. Iar au făcut pe șmecherii și a venit Michael Jackson. And this is Michael Jackson, who is the king of pop music, Doamne, and also iartă-mă. an incredible dancer, and I am sure that everyone knows his moonwalk. Toată lumea știe de Michael Jackson, mă înțelegi? He is Ia a uitați-l. legend that no one will ever forget, and respect to Mr. Defuk that he is his added. I really Respect către fățărul Michael Jackson, de fapt nu știu dacă îi dăm cu respect. Știți, băi și fete, ce s-a întâmplat cu Michael Jackson, o să-i intrăm în detalii. Nu știu dacă îi dăm neapărat cu respect, să-l odihnească Dumnezeu în pace, dar na. Asta 100% dintr-un joc, băi, lasă-mă, băi. But I can't make out what it is written there, and also on the box we see inscription 150686. Hopa, ia uite, sunt inscripții pe cutii. And also the inscription fragile, which means that there is Nu se something știe. valuable and fragile there. E ceva fragil acolo, dar nu se știe ce înseamnă inscripțiile. But what does the number 150686 mean? To be honest, I don't know yet, and here you need to think very carefully. And I hope that I'll find out this in future videos. But if you have options, write them in the comments. And then we see the most difficult choice in the history of the series. How the dark assassin took the remote control from the lucky guy and wanted to close the door. But the plunger cameraman... Da, fraților. Pentru că ăsta a luat ăla ca să închidă ușa, a luat device-ul și plunger cameraman îi zicea nu, că sunt și prietenii noștri. Wanted to stop him, but he didn't listen and closed the door. And because of this, the twins died. And does this mean that he is a traitor? No. Nu e un trădător, băi, și uite, dacă nu închideam, mureau ei, că a venit la prea rapid. This does not mean that he is a traitor, since he did everything right.
because if he had not closed the door, then everyone would have died, and he had to sacrifice them, and I hope that you will understand him. Da, băieți și fete, pe bune. Dacă nu închidea ușa, i-o mora pe toți, că ăla a venit prea repede. Plunger cameraman reacted very emotionally and began to beat the Ia speakerman uite, and just asta look at l-a how luat powerful his bătaie. blow was. Da, uite că ăsta n-a dat înapoi, l-a înțeles. That he could even damage the wall, but the speakerman understands him that he is acting on emotions L-a and did înțeles. not hit back. And then the plunger cameraman showed his famous Mamă, uitați-vă, băi! Uitați-vă la Michael Jackson, băi, MJ! Ce faci, băi? And we already saw the main part of the laboratory and also the green light at the Ia end. uite, mamă, ce And tare. this is where the episode ends. Ce And now I tare. will explain to you what this green light is, and also why Michael Jackson did not break down these doors. You might think that it is the light of the Mr. Defouk, which we see very often. Acolo e ceva lumină galbenă, verde, dar ce că nu e al lui Mr. Defouk. But in fact, the Defouk has a brighter light. And I think that this is the most important part of the laboratory, and acid is developed there. And it is from the acid that we see such light. But why didn't Michael Jackson break down this door? Ok, ci că e o parte foarte importantă a laboratorului unde se face acid. Și de ce n-a spart Michael Jackson ușa? Că nu poate. In fact, everything is very simple. If you look at this corridor, you will notice that it is perfectly clean and there are no corpses of toilets or other things that we saw before. And also by looking at these doors, we can say that they are airtight, which are in real laboratories where conduct experiments. And they are much stronger than the rest, so that the test subjects or the infection cannot get out of here. And Ok, deci că acum au ajuns, fraților, într-o parte a laboratorului, ați văzut că nici măcar nu e mizerie pe jos, unde se fac experimente, unde nu prea trece lumea. Aici sunt ținute experimentele ciudate rău de tot și există uși de-astea foarte puternice ca să nu iasă experimentele în lumea reală. Ia uite, Michael Jackson, frățiorul MJ, a zis, bă, nu mă bag. Așa a zis. But why do I think that it was a human laboratory? Because we see a lot of human skeletons. And also in this frame we see a skeleton in a white coat, which means that it was a scientist. And toilets just captured this laboratory and killed a lot of people, and someone conducted experiments on them. Ok, deci ea zice, într-un fel e logic, băi și fete, că nu toaletele au construit acest laborator, că n-au mâini. Ok, unii au mâini, unii nu dau mâini cu arme pe ele. Ei au furat acest laborator de la niște oameni, logic. But I also had an interesting idea that if the speakerman sacrificed these agents, then he could also sacrifice the plunger cameraman if there was a difficult situation. Or on the contrary, the plunger cameraman would sacrifice the black assassin and only he and the cameraman. Acum, băi și fete, sora mea încearcă să bage dramă între ăștia doi. Bă, fraților, eu nu cred. Eu cred că, cum îi spune, eu cred că Black Speakerman, asasinul ăsta, a făcut ceea ce trebuie să facă, pentru că dacă nu mureau, adică era clar. Acum și dacă nu mureau, omul a vrut să fie sigur, fraților, n-ai, cam nesimțit din partea lui, dar se pare că a ales bine de data asta. Acum poate pe viitor nu o să mai aleagă bine. Scrieți la comentarii, fraților, ce credeți că o să se întâmple în partea a doua.